Lui Dumnezeu, care este tăria noastră, înălțați strigăte de bucurie Dumnezeului lui Iacov, cântați o cântare, sunați din tobă, din alfa cea plăcută și din alăută, sunați din trâmbiță la lună nouă, la luna plină și în ziua sărbătorii noastre, căci aceasta este o lege pentru Israel, o poruncă a Dumnezeului lui Iacov. Aleluia! Dumnezeul sărbătorilor. Aleluia, Doamne, Slăvit să fie Dumnezeu! Amin. Și binecuvântat să fie și Fiul Său, Iisus Hristos. Amin. Domnul și răscumpărătorul nostru, învățătorul, tămăduitorul, propovăditorul nostru. Amin. Și binecuvântată să fie și împărtășirea Duhului Sfânt, Amin. care și ieri și azi ne călăuzește în tot adevărul. Amin. Dați-mi să mulțumim lui Dumnezeu pentru bunătatea Lui și mila Lui cea mare, căci a mai îngăduit și astăzi o zi. Suntem la mila și îndurarea Domnului și Dumnezeului nostru, ca să fim sănătoși, ca să fim puternici și să ne aducem aminte, dar așa cum ne spune cuvântul lui Dumnezeu, aduce aminte de ziua de odihnă ca să o sfințești. Aleluia. E sabat. Sărbătoarea aceasta este un sabat, slăvit să fie Dumnezeu. Deci toate sabatele sunt sărbători. Sărbătorile sunt sabate, frații mei iubiți. În Levitic 23, când Domnul a vorbit lui Moise și a spus, iată sărbătorile mele, iată sărbătorile Domnului. A început cu sabatul, frații mei iubiți. De aceea, sabatul este sărbătoare și sărbătorile Domnului sunt sabate. Binecuvântat să fie numele Lui. Îi mulțumim că Dumnezeu ne-a adus aminte. Îi mulțumim că ne-a trezit din așternuturile noastre. Îi mulțumim că ne-a dat sănătatea trupească și spirituală. Ca să putem să fim prezenți, să prăznuim sărbătoarea la cortul întâlnirii, la templul Dumnezeului Celui Viu, care este stâlpul și temelia adevărului. Slăvit să fie numele Lui din veci de veci. Amin. Frații mei iubiți, vom deschide această sărbătoare și vom vorbi din cuvintele pe care ni le-a dat Domnul, arătând semnificația acestei sărbători, importanța ei și cum au prăznuit-o și cei din vechime și cum o prăznuiesc și noi astăzi, slăvit să fie Dumnezeu. Vom citi din Cartea Leviticului, capitolul 23, că acolo avem, frații mei iubiți, se sărbătorile, spune în titlu, da? Domnul a vorbit lui Moise și a zis, vorbește copilul lui Israel și spune-le, iată sărbătorile Domnului pe care le veți vesti ca adunări sfinte, iată sărbătorile mele. Și spune, iată sărbătorile Domnului cu adunări sfinte pe care le veți vesti la vremuri hotărâte. În luna întâi, în a 14-a zi a lunii acestea, între cele două seri vor fi Paștele Domnului. Amin, amin. Și în a 15-a zi a lunii acesteia va fi sărbătoarea azimilor în cinstea Domnului. Amin. 7 zile sunt ca zi. În ziua întâi să aveți o adunare sfântă, atunci să nu faceți nicio lucrare de slugă. 7 zile să aduceți Domnului jertfe mistuite de foc. În ziua 7-a să fie o adunare sfântă, atunci să nu faceți nicio lucrare de slugă. Domnul a vorbit lui Moise și a zis, vorbește copilul lui Israel și spune-le, când veți intra în țara pe care vă dau și când veți șera semănăturile, să aduceți preotului un snop ca pârga secerișului vostru. Amin, amin. El să legene snopul într-o parte și într-alta înaintea Domnului ca să fie primit. Amin. Preotul să legene într-o parte și într-alta a doua zi după sabat.
după sabatul sărbătorii. În ziua când veți legăna snopul, să aduceți cardele de tot Domnului, un miel de un an fără cusur, să aduceți la el 20 de efă din floarea făinii, frământată cu un de lemn, ca dar de mâncare mistuit de foc, de un miros plăcut Domnului, și să aduceți o jertfă de băutură de un sfert de hin de vin. Să nu mâncați nici pâine, nici spice prăjite sau pisate până în ziua aceasta, când veți aduce un dar de mâncare Dumnezeului vostru. Aceasta este o lege veșnică pentru urmașii voștri în toate locurile în care veți locui. Amin, amin. Ne plecăm genunchi și cerem ajutorul Domnului. Amin.